magnificatul tinerilor. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu Mihai, Florian și Georgiana Silvia, care acum se însoțesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele desfărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea, legătură neîntreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai făcut moșteni făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii tăi, Mihai Florian și Georgiana Silvia, povățuindu-i pe dânsii spre tot lucrul bun, că milosiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Se logodește rugul lui Dumnezeu Mihai Florian, curava lui Dumnezeu Georgiana Silvia, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește rugul lui Dumnezeu Mihai Florian, curava lui Dumnezeu Georgiana Silvia, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește rugul lui Dumnezeu Mihai Florian, curava lui Dumnezeu Georgiana Silvia, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Georgiana Silvia, cu robul lui Dumnezeu Mihai Florian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Georgiana Silvia, cu robul lui Dumnezeu Mihai Florian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roaba lui Dumnezeu Georgiana Silvia, cu robul lui Dumnezeu Mihai Florian, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Mâna dreaptă, mâna dreaptă. Luați verigheta de la mire, luați verigheta de la mireasă. Și punem acum definitiv mineralul stâng la mire și mineralul stâng la mireasă. Fii bun și ridică mirul miresei. Voală, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Sfințitorul nunții celei tainice și preacurate și legiuitorul nunții celei trupești, păzitorul nestricăciunii și chivernisitorul cel bun al celor de trebuință vieții. Însuți, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robitei aceștia, Mihai Florian și Georgiana Silvia. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avraam și pe Sara. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacob și pe toți patriarhii. Păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe noi în corabie. Păzește pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele chitului și să vină peste dânsii bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita crucele. Adu-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-a adus aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-a adus aminte de Sfinții Tăi 40 de mucenici, trimițându-lor cu nun din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de părinții lor care i-au născut și au crescut,
pentru că rugăciunile părinților întăresc temeliile caselor copiilor. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, și de rugii Tăi Sorin și Emilia, nașilor, și de muntași și adunați la sfârșirea acestei sfinte taine. Adu-ți aminte, Doamne Dumnezeu nostru, de rugul Tău Mihai Florian și de roaba Ta Georgiana Silvia. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână L-ai făcut pe om și în coasta Lui ai făcut femeie și ai Iisusului spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei Tale, să nu fie omul singur pe pământ. Și acum, Stăpâne, întinde mâna Ta din Sfântul Tău lăcaș și unește pe robul Tău Mihai Florian cu roaba Ta Georgiana Silvia. Unește-i pe dânsii cu gând, împlunează într-un trup greșilor prunci și buni. A Ta este stăpânirea și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Seculună robului Dumnezeu Mihai Florian, cu roba lui Dumnezeu Georgiana Silvia, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Seculună robului Dumnezeu Mihai Florian, cu roba lui Dumnezeu Georgiana Silvia, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Seculună robului Dumnezeu Mihai Florian, cu roba lui Dumnezeu Georgiana Silvia, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgiana Silvia cu robul lui Dumnezeu Mihai Florian în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgiana Silvia cu robul lui Dumnezeu Mihai Florian în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgiana Silvia cu robul lui Dumnezeu Mihai Florian în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Ioan, citire! Să luăm aminte! În vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo și a fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, i-a zis mama lui Iisus, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe noi? Nu a venit încă ceasul meu. Zisă mama lui slugilor, să faceți orice va zice vouă. Și erau acolo 6 vase din piatră, care luau câte 2 sau 3 vedre. Zisa lor Iisus, umpleți vasele cu apă și ei le-au umplut. Apoi le-a zis, scoateți acum și duceți nunului. Și ei i-au dus. Și după ce a gustat nunul apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, însă slugile care scoseseră apa știau. A strigat nunul pe mire și a zis, orice om pune întâi vinul cel bun și când au băut bine mesenii pune pe cel mai slab. Tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa. Și-au crezut în Trânsul
ucenicii săi. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru rogul Dumnezeu Mihai Florian și Georgiana Silvia, care se însoțesc prin taina nunății, pentru sănătatea și fericirea lor. Sorin și Emilia, nașilor, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Și ne învrednicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să cutezăm a Te chema pe Tine, Dumnezeul cel Ceresc, Tată, și a zice: și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Isaie dănțuiește Fecioara avut în pântecel și a născut Fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul, răsăritul este numele Lui, pe care le mărindu-l pe Fecioara Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să înmulțești ca Iacob, umblând în pace și lucrând în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, te înmulțești ca Rahila, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii. Că așa a binevoit Dumnezeu.